Am revenit cu al doilea TikTok în care ce fac eu într-o zi de marți când afară plouă și bineînțeles că nu poți să ieși afară, dar mai târziu trebuie să mă duc să iau rezultatele de la Matei Balș și după aia ne facem bagajelul și pornim la drum. Dar între timp o să-mi dau drumul și la cafea. Da? Așa să fierb astea, după care facem sosul, ca de obicei, să țineți minte. Pregătim tigaia. Tigaia. Nu luăm foc de la tigaia asta, să liniștiți. Dragilor, am pus și de cafea. Hai! Gata, urge cafeluța. Și cam asta a fost și aici. Așa. Bun. Dăm pastele la o parte. Gata, dragilor, am pus și uleiul. Între timp, până se încălzește uleiul, perfect. Merge, da? Așa. Acum facem ceapa. Nu m-ați văzut niciodată la bucătărie. Așa, lăsăm un pic. Să se facă acolo. Așa. Și revenim cu al treilea.